Bun regăsit, doamnelor și domnilor, și în această seară la Adevăruri și Perspective. Aș vrea să începem discuția noastră din această seară, de fapt introducerea acestei emisiuni, cu un text biblic. Este vorba de un gând pe care apostolul Pavel îl exprimă în a doua lui epistolă către Corinteni și îl spune în felul următor: deci mă voi lăuda mai mult și voi fi mai bucuros cu slăbiciunile mele. Și un verset mai jos spune el: de aceea simt plăcere în slăbiciuni. Este foarte ciudată abordarea aceasta pentru urechile omului modern, care este obișnuit, își dorește să își exercite puterea. De aceea în această seară vom avea o discuție legată de slăbiciunea aceasta pe care apostolul Pavel o îmbrățișează, o dorește, se simte bine știind că este un om slab. Dar în același timp vom vorbi și despre putere. Puterea pe care noi o vedem astăzi la lucru, în viața publică a societății. Și de aceea vă invit să ne analizăm pe noi înșine și să surprindem momentele de putere, dar și momentele de slăbiciune. Și poate că acesta ar fi miezul discuției din această seară. Cum putem să ne îmbrățișăm slăbiciunea? De ce în Iisus Hristos găsim un model de slăbiciune, dar și de putere în același timp? Vă invit să rămâneți alături de noi, pentru că invitatul nostru din această seară e pastorul Bogdan Dumitru. Bine te-ai regăsit, Bogdan. Este a treia întâlnire, vorbind de emisiunea de seară. De partea cealaltă, în timpul zilei, avem undeva la 22 de emisiuni înregistrate, însă mă bucur și pentru seara aceasta că suntem împreună. Mulțumesc foarte mult, Florin, pentru invitație și de asemenea mă bucur pentru emisiunile pe care le-am înregistrat în săptămâna aceasta și sper din tot sufletul ca telespectatorii noștri să se bucure și să fie atinși de Duhul lui Dumnezeu atunci când le vor viziona. Și eu același lucru îl sper și îl doresc. Legat de subiectul nostru din această seară, ce facem cu puterea pe care o vedem astăzi la lucru în lumea noastră? Fie că vorbim de o societate civilizată, fie că vorbim despre o societate mai puțin civilizată, noi vedem peste tot manifestări ale puterii, o putere care oprimă, care distruge, care nu lasă nimic în lume. Trist mai este un lucru, că vedem de multe ori cum religia folosește puterea aceasta. Cum reușim să înțelegem faptul că religia se folosește de instrumente ale puterii pentru a-i subjuga pe oameni? Florin, trebuie să plecăm de la începuturi în discuția aceasta, pentru că aceste două modele de leadership, am putea să le numim, sau exemple de conduită a vieții, își au originea în lupta de la început care s-a petrecut în cer. Pentru că Dumnezeu este prin esență Dumnezeul dragostei, Dumnezeul sacrificiului, Dumnezeul care pune preț mai mult pe celălalt și sacrifică în favoarea lui din dragoste, se sacrifică pe sine însuși, iar de partea cealaltă, diavolul a dorit să creeze o altă ordine a lucrurilor. Și el a pus preț pe forță, pe poziție, pe strălucire și nu i-a plăcut sacrificiul pe care Dumnezeu îl cerea din partea ființelor Universului. Ei bine, Dumnezeu a fost corect cu diavolul încă de la început, pentru că Dumnezeu, El a creat tot ceea ce există. Toată viața din univers stă în mâna Lui. El ar fi putut să ia viața diavolului încă de la început. Însă pentru că diavolul avea o pretenție că Dumnezeu este incorect, că valorile pe care Dumnezeu le promovează nu sunt valorile bune, Dumnezeu a oferit, și aici mă surprinde dragostea lui Dumnezeu, să-i ofere șansă diavolului să demonstreze teoria lui. Că forța este mai bună decât smerenia, că sacrificiul nu este bun, ci orgoliul este mai important și pe baza acestor valori poți să realizezi lucruri mai trainice decât pe valorile lui Dumnezeu. Mulți oameni se întreabă, de ce îngăduie Dumnezeu pământul acesta? Iată, vorbim, în accepțiunea generală ar fi 6.000 de ani de când pământul ar fi fost creat.
Ei bine, se întreabă lumea, dacă există atâta suferință, dacă sunt atâtea probleme, de ce nu pune Dumnezeu capăt lumii noastre? De ce? Unul dintre răspunsuri este pentru că Dumnezeu trebuie să fie corect și în relația cu diavolul. Dumnezeu îi dă timp suficient diavolului să-și demonstreze teoria lui. Și iată că de 6.000 de ani, teoria diavolului se dovedește că aduce doar suferință, doar durere, însă ceea ce este interesant este faptul că el a poleit lucrul acesta atât de frumos, încât mulți oameni zic, mai bine mă bucur de o viață de 60-70 de ani, dar o trăiesc cum vreau eu. Mă bucur de poziția pe care o am, de orgoliul pe care l-am, dar nu contează, nu trăiesc veșnic, dar măcar trăiesc și mă bucur cât trăiesc. Asta este perspectiva diavolului și vedem perspectiva aceasta că se luptă în viața fiecăruia dintre noi și nici biserica nu este scutită de așa ceva. În ceea ce spune Domnul Hristos când a fost pe pământ și prin exemplul lui, el a demonstrat faptul că inima omului poate să fie cucerită nu prin forță, ci prin atracția magnetică a dragostei. Ei bine, biserica de multe ori, atunci când s-a depărtat de Dumnezeu, a respins acest sacrificiu al lui Dumnezeu, această smerenie și a îmbrățișat puterea și metoda celuilalt, a diavolului, care constă, și aici este zicala machiavelică, scopul scuză mijloacele. Lumea noastră, în dorința de a ocupa o poziție, în dorința de a ajunge sus, calcă peste cadavre. Nu contează cum ajungi acolo, important este să ajungi. Și asta este modelul pe care diavolul l-a promovat. Ei bine, în fața acestor două oferte se găsesc oameni, se găsesc societăți, se găsesc instituții și pe baza acestor două valori fiecare trebuie să aleagă. Ei bine, unii aleg metoda lui Dumnezeu, alții aleg metoda diavolului. De aceea întâlnim ocazii în istorie în care însăși biserica a ales metoda forței, metoda care nu este a lui Dumnezeu. Foarte interesant modul acesta de a-ți argumenta răspunsul și aș vrea cumva să-ți adresez câteva întrebări legate de ceea ce tu ne-ai transmis. De ce ești atât de sigur că răspunsul harului, răspunsul acesta al iubirii, al dragostei, este cel mai bun? Pentru că dacă ar fi să ne uităm în istoria umanității, parcă ne-am fi dorit un răspuns al forței, da? Un rău care să fie stăvilit, un rău care să nu se manifeste, un rău care să nu se dezvolte și să aibă atât de multe forme la dispoziție prin care să distrugă inima oamenilor. De ce crezi că răspunsul lui Dumnezeu este cel mai bun din punctul acesta de vedere? Pentru că în multe momente ale istoriei văd că nici biserica nu a fost de acord cu modul în care Dumnezeu operează, pentru că altfel n-ar fi folosit forța pentru a se impune în multe situații. Da. Florin, răspunsul la întrebarea pe care tu ai pus-o, pentru ca să se primească răspuns la întrebarea pe care tu ai pus-o, au fost nevoie de 4.000 de ani. Până la cruce, de la crearea omului și căderea în păcat, până la cruce, se presupune că ar fi fost 4.000 de ani. Și la cruce s-a dat răspunsul la întrebarea pe care tu ai pus-o. De ce? Până la cruce, chiar îngerii din cer se întrebau, nu cumva metoda diavolului este metoda cea bună? Nu cumva, într-o măsură... Dumnezeu? Exact. Nu cumva este o problemă să îmbrățișezi smerenia, să cauți să convingi omul cu dragoste și cu iertare? Nu cumva trebuie să fii mai hotărât și să pui stop cu forță unor tendințe care nu sunt în conformitate cu viziunea ta? De fapt, Florin, aș vrea să vezi lucrul acesta. Atât Dumnezeu cât și diavolul promite libertate și fericire omului. Dumnezeu promite libertate în contextul unor reguli și spune, în contextul regulilor acestora, dacă le vei respecta, poți să fii liber și cu adevărat fericit. Dacă treci dincolo de aceste reguli, vei fi nefericit. Și diavolul spune, asta înseamnă îngrădire. Cum adică să pui reguli? A fi liber înseamnă să fii liber fără nicio restricție. Dacă vrei să trăiești într-un anumit fel,
să trăiești în felul acela. Aceasta spune diavolul că este libertate. Și el spune, să fii liber este spre fericirea ta. Trăiește și nu ține cont de nicio libertate. Vrei să mănânci ce vrei? De ce să stai limitat la ceea ce a zis Dumnezeu că trebuie să mănânci? Mănâncă ce vrei. Vrei să trăiești cum vrei. Asta înseamnă libertate. Și uite, dacă cântărești lucrurile astea două, uneori tind să crezi că diavolul îți oferă o libertate mai mare decât libertatea pe care ți-o oferă Dumnezeu. Însă, la cruce s-a văzut de fapt unde duce libertatea diavolului. Și anume, diavolul nu a avut aceeași putere să facă ceea ce a făcut Dumnezeu. Dumnezeu i-a oferit diavolului șansa să-și demonstreze teoria. Când Domnul Iisus Hristos a venit pe pământ, diavolul a căutat cu toată puterea să ia viața. Încă de când s-a născut, ți-aduce aminte, Irod a căutat să omoare toți copiii de pruncii nou născuți. Când Domnul Iisus Hristos și-a început lucrarea, îl urmăreau pe peste tot și căutau să-l prindă. Ți-aduce aminte, l-au dus pe marginea prăpastiei, să-l arunce. Deci, în momentul acela, tot universul s-a convins că metoda pe care diavolul o folosește este o metodă care, într-un final, aduce distrugere și că el niciodată nu este fair play. El niciodată nu caută binele tău, ci caută doar binele lui. E bine, răspunsul la întrebarea pe care tu ai pus-o, de ce metoda lui Dumnezeu este superioară, o găsim la cruce. Și anume, mai degrabă sunt dispus să accept un conducător care este gata să se sacrifice pentru mine, decât un conducător care atunci când greșesc este gata să mă distrugă, și un conducător care își caută propriul său interes. La cruce s-a dovedit că Dumnezeu nu se gândește la sine, ci se gândește la noi. Și mai este un alt lucru. Dumnezeu întotdeauna a trebuit să lupte cu armele dreptății. Dumnezeu nu poate să mintă. Diavolul poate să mintă. Îți dai seama că atunci când Dumnezeu spunea un lucru, diavolul îl sucea și îl interpreta în toate felurile? Cum poți să lupți cu o minciună cu adevărul? Pare că e, cum să zic, sortit eșecului. Pentru că atunci când tu afirmi ceva, celălalt se sucește. Și a fost nevoie și este nevoie de mii de ani pentru ca adevărul să iasă la suprafață și minciuna să-și dea pe față. Deci tu spui că și timpul ar putea fi un test aici. Exact. Dumnezeu, nu la voia întâmplării, îi oferă timpul acesta diavolului, pentru că și diavolul a trebuit să-și demonstreze teoria lui. Și într-un final, și atenție, Dumnezeu nu la nesfârșit va accepta răul, ci în calitatea lui de suveran va trebui să intervină și să pună stop întregii istorii acestea a răului. Îmi vin în minte două momente din istoria biblică și o să te rog să ni le explici, în care Dumnezeu folosește forța. Într-un mod direct vorbim de plăgile Egiptului în cartea Exodului și după aceea îl vedem pe Dumnezeu cum acționează indirect, adică sugerează că forța ar trebui folosită atunci când vine vorba de cucerirea Canaanului. Deci odată direct, odată indirect. Acum, poate ar fi interesant să ne explici și să înțelegem, cei care ne urmăresc, ar putea avea și această întrebare. De ce cucerirea Canaanului nu s-a făcut într-o formă în care chiar El, Dumnezeu, să acționeze cu putere și să elimine toate neamurile păgâne și în felul acesta țara în care curge lapte și miere să fie a poporului Israel, a evreilor, fără ca ei să treacă prin toată această frământare legată de idolatrie, cucerire parțială și așa mai departe. Acum, Florin, vreau să spun că Biblia vorbește despre lucrul acesta și arată faptul că Dumnezeu, planul Lui, era acela ca El să lupte pentru Israel, nu Israel să lupte cu sabia în mână. Israel a luptat cu sabia în mână datorită necredinței lor. Dumnezeu le-a arătat foarte clar, prin felul în care i-a scos din Egipt, prin felul în care a distrus armatele lui Faraon, prin felul în care atunci când au intrat în Canaan, Dumnezeu dărâmă cetatea Ierihonului. Dumnezeu le-a arătat că El urma să lupte pentru ei. Însă, datorită necredinței lor, și ți-aduce aminte de secvența de la Ierihon, când Acan ia o manta
de șinear, după aceea când se duc mai departe la Ai, nu mai întreabă pe Dumnezeu, se duc cu propria lor putere, e bine, faptul că ei au trebuit să lupte s-a datorat propriilor necredințe. Acum, tu ai făcut referire la două evenimente care deseori sunt folosite în acest sens, însă aș vrea să-ți ofer un alt eveniment mult mai serios și cu o magnitudine mult mai mare decât acestea. Și este vorba de potop. La potop au mai rămas doar 8 oameni. Dumnezeu a intervenit prin forță și a mai lăsat în viață doar 8 oameni. De ce? Și mulți oameni se întreabă, cum adică Dumnezeu al dragostei să intervine în forță? Dumnezeu care te copleșește cu dragostea Lui să intervine în felul acesta? Ei bine, să nu uităm că Dumnezeu este și suveran. Și sunt momente în care răul depășește limita pe care a pus-o Dumnezeu. Și în momentul acela Dumnezeu trebuie să pună un stop. De asta am spus un pic mai devreme, păcatul și timpul acesta pe care Dumnezeu l-a acordat diavolului să-și demonstreze teoria lui, nu va fi la nesfârșit. La un moment dat Dumnezeu va interveni prin puterea lui de suveran ca să stopeze lucrurile astea. Și mai e o idee, dacă îmi permiți, pe care aș vrea să o subliniez. Noi de multe ori vedem în pedeapsa aceasta finală o cruzime a lui Dumnezeu. Dumnezeu va distruge toți oamenii păcătoși la sfârșit. Mulți oameni se întreabă, măi, dar Dumnezeu e criminal să facă lucrurile acestea? Am descoperit de curând un lucru și mi-am încercat să-mi răspund la întrebarea aceasta și atunci când am reușit să pătrund lucrul acesta și să-l înțeleg, a rămas uimit. Florin, știi că Dumnezeu și distrugerea finală a celor răi o va face tot din dragoste pentru ei? Dumnezeu și atunci când pedepsește, tot din dragoste face lucrul acesta. De ce? Vreau să-ți dau un exemplu. Imaginează-ți un om care este obișnuit cu zgârcenia, trăiește doar pentru el, să ajungă în cer și să-i se ceară ca tot ce are să împartă cu ceilalți. Păi ar tremura mâna să facă lucrul ăsta, o veșnicie. Ar fi chinul vieții lui. Imaginează-ți un om dependent de diferite droguri, să ajungă în cer. Nu mai sunt droguri. Ce faci acolo? Te apuci și, nu știu, aduni frunzele pomului vieții și le macini și le fumezi? Sau ce faci? Îți dai seama ce chin va fi pentru un astfel de om să trăiască în împărăția cerurilor? Un om, nu-ți place să mergi la biserică. Și în împărăția cerurilor spune că în fiecare sabat și în fiecare lună nouă, tot universul se va strânge să se închine lui Dumnezeu. Florin, dacă noi astăzi ne plictisim să facem o rugăciune, să cântăm o cântare, îți dai seama ce chin va fi o veșnicie să faci lucrul acesta săptămână de săptămână? Și acum spun întrebarea, nu este un semn de dragoste că Dumnezeu distruge oamenii păcătoși, care au alte înclinații, decât să-i ducă în cer și să-i chinuie în felul acesta o veșnicie? Iadul nu este un loc în care Dumnezeu îi va chinui pe oamenii ăștia pentru veșnicie, ci este un loc în care Dumnezeu va pune stop existenței lor. Adică gestul acesta este un gest al dragostei. Și să nu uităm, Dumnezeu și când pedepsește, nu pedepsește ca noi oamenii, în sensul noi când ne enervăm, cu mânie, pedepsim pe celălalt. Dumnezeu nu reacționează în felul acesta. Dumnezeu și când pedepsește, pedepsește cu dreptate. Acesta este Dumnezeu, adică este un Dumnezeu când și atunci când trebuie să facă dreptate, El face dreptatea aceasta tot din dragoste pentru noi. Pentru că altfel chiar cerul ar fi un chin pentru noi înșine. O altă fațetă a discuției noastre, am Biblia deschisă tot în epistola aceasta a apostolului Pavel, 1 Corinteni, capitolul 1, versetul 25, spune așa: căci nebunia lui Dumnezeu este mai înțeleaptă decât oamenii. Ok, înțeleg, dar aici nu reușesc să mai înțeleg. Și slăbiciunea lui Dumnezeu este mai tare decât oamenii. Și am câteva întrebări legate și de acest verset, dar și de modul în care această temă a slăbiciunii lui Dumnezeu se încadrează în teologia unui om credincios. Prima ar suna așa: care este slăbiciunea lui Dumnezeu? A doua, de ce Dumnezeu aduce, sau prin inspirație, apostolul Pavel se concentrează
pe ideea aceasta stranie nu numai pentru noi, ci pentru orice om din orice secol, că slăbiciunea lui Dumnezeu este mai tare decât oamenii. Nu reușim să înțelegem aici de ce această alăturare, de ce această diferență. Pare un text paradoxal, dar aș vrea să spun că textul acesta exprimă de fapt Evanghelia. Însuși Pavel spune lucrul acesta. Domnul Iisus Hristos n-a considerat un lucru de apucat să fie deopotrivă cu Dumnezeu, ci s-a dezbrăcat de sine însuși și a luat chip de rob, făcându-se asemenea nouă. Exprimarea pe care o are Pavel acolo exprimă aceeași idee. În ochii noștri ai oamenilor, noi nu putem să înțelegem și pare o slăbiciune din partea lui Dumnezeu să ai puterea să distrugi păcatul și să nu-l distrugi. Să te umilești, să vii pe pământul acesta, să fii scuipat, să fii bătut, să fii desconsiderat, ca să salvezi un om care nu te vrea. Gândește-te că majoritatea oamenilor l-au respins pe Domnul Hristos. La cruce nu a fost nimeni care să creadă că El mai este Mesia. Până și ucenicii, cei mai aproape de El, spuneau, noi am crezut că El era acela care va aduce salvarea, va fi Mesia. Dar ne-am înșelat. Deci toți l-au părăsit și Isaia spune disprețuit și părăsit de oameni. Om al durerii, obișnuit cu suferința. Era așa de disprețuit că ți întorceai fața de la el. Asta este slăbiciunea despre care vorbește Pavel. În ochii umani, ceea ce a făcut Hristos pare o slăbiciune. Spiritul profetic vorbește despre faptul că însuși diavolul nu a putut să înțeleagă sacrificiul acesta lui Hristos pentru om. Cum să te dezbraci de poziția pe care o ai în cer, să vii să mori pentru un om care este o nimica. Ei bine, lucrul acesta este în ochii oamenilor o slăbiciune. Apostolul Pavel vorbește despre crucea lui Hristos că este o nebunie în ochii oamenilor. Este exact ceea ce vorbeam la început. Diavolul spune, a vrut să se ridice, să fie asemenea lui Dumnezeu și Domnul Hristos era Dumnezeu și s-a coborât și s-a făcut asemenea noastră a oamenilor ca să ne salveze. Bogdan, asta nu reușesc să înțeleg. De ce prin slăbiciune să se realizeze lucrul acesta? Adică pare o confruntare inegală. Există un teolog, de fapt este un pastor și scriitor catolic, care spune că exact cum ai explicat tu, el transmite ideea aceasta, și anume că puterea a fost dezarmată prin neputință. Dar lucrurile nu sunt lămurite. Adică avem exprimarea unei afirmații, dar tot nu reușim să înțelegem cum adică puterea este dezarmată prin neputință. Prin neputință, prin slăbiciune. Adică ce fel, ce mod de a opera este acesta care nu este specific lumii noastre, gândirii noastre și abordării noastre? Omului îi place să aibă lucrurile în control, să poată să le rezolve el. Însă, știi cum explică Biblia lucrul acesta? Romani, capitolul 7, cu versetul 18. Știu în adevăr că nimic bun nu locuiește în mine, adică în firea mea pământească, pentru că cei drept am voința să fac binele, dar n-am puterea să-l fac. Apostolul Pavel subliniază excepțional lucrul acesta. Omul, când se crede puternic, când încearcă prin forță, când încearcă prin propriile sale sforțări să facă binele, Biblia spune, faptele noastre bune sunt o haină mânjită înaintea lui Dumnezeu. Nu ești capabil, bazându-te pe tine însuți, să faci binele. Atunci când te bazezi pe puterea lui Dumnezeu, când vezi neputința ta și te bazezi pe puterea lui Dumnezeu, atunci ești tare. Zice din nou Apostolul Pavel în Filipeni, capitolul 4, cu versetul 13. Pot totul în Hristos care mă întărește. Deci, eu sunt slab. Eu nu sunt capabil să fac binele. Doar prin puterea lui Dumnezeu pot să fac lucrul acesta. Florin, trăim astăzi într-o societate și aș vrea să fac un pic referire la lucrul acesta. Este foarte răspândită literatura dezvoltării personale.
Mulți oameni caută să-și găsească potențialul maxim pe care îl au în ei. Și teoria de bază pe care acest tip de literatură îl dezvoltă este acela: cunoaște-te pe tine, ai putere în tine însuți, trebuie doar să te descoperi, să dezlănțui puterea asta care e în tine și tu ești capabil să faci lucruri de care nici măcar nu ai bănuit. Vreau să spun că teoria aceasta este o teorie satanică a cărei origine o găsim în grădina Eden. Șarpele, care era controlat de diavol în momentul acela, îi spune Evei: vei fi ca Dumnezeu. Cu alte cuvinte, nu ai nevoie să realizezi lucrurile așa cum ți-a spus Dumnezeu prin puterea Lui. Tu însă ți-ai în tine o putere în care poți să legalezi pe Dumnezeu, poți să te ridici la valoarea lui Dumnezeu. Tu însăți ai putere în tine însuți. Dezlănțuiești puterea aceea și vei vedea ce poți să realizezi. De 6000 de ani omul își dezlănțuie puterea aceasta din interiorul lui și face războaie, nenorociri, construiește, știința se dezvoltă, dar pe de altă parte, dezlănțuirea aceasta a puterii interioare a omului demonstrează că omul fără Dumnezeu poate să creeze multe lucruri aparent bune, dar cu consecințe dramatice. Omul care se bazează pe propria lui putere, fără Dumnezeu poate să facă bine, poate să aibă realizări aparent bune, însă omul fără Dumnezeu nu poate să facă binele suprem. Poate să facă un bine aparent, dar care pe termen lung are consecințe rele. Însă prin Dumnezeu noi putem să facem binele. Accepțiunea și teoria biblică nu este aceea că trebuie să dezlănțui binele din interiorul tău, ci ceea ce spune Biblia este că în noi înșine, noi nu putem să facem binele. Omul nu este capabil de așa ceva și omul trebuie, cu cât își acceptă neputința aceasta mai repede și îl caută pe Dumnezeu, cu atât el este capabil să facă binele. Când vii la Dumnezeu și spui: Doamne, cele mai bune încercări ale mele s-au dovedit a fi eșec. Eu și atunci când vreau să fac binele pe care îl fac eu se dovedește a fi rău. Am nevoie de tine. Și atunci când tu îți recunoști neputința și ceri lui Dumnezeu putere, în momentul acela poți să realizezi cu adevărat binele. Dumnezeu îl realizează prin tine. Și mulți oameni se întreabă în contextul acesta: măi, dar creștinul trebuie să fie acela care să aibă o părere negativă despre el în continuu, adică ceilalți par mai optimiști decât creștinul care zice: băi, nimic bun nu este în mine. Și e creștinul așa negativist, are imaginea aceasta așa proastă despre el, e creștinul atât de neputincios. Și răspunsul pe care l-aș da la lucrul acesta este că, din contră, creștinul este cel mai optimist. De ce? Pentru că recunoscându-și neputința, atunci când îi cere putere de la Dumnezeu, el se ridică și își dă seama că el, prin puterea lui Dumnezeu, poate să realizeze cele mai frumoase lucruri. Cât de optimist, cât de curajos poți să fii atunci când îți dai seama că nu mai realizezi lucrurile prin puterea ta, ci Hristos lucrează prin tine. O întrebare care m-a frământat foarte mult timp. De uitat spre noi înșine oricum ne uităm, toți. Adică nu există om credincios, necredincios, cu statut, fără statut, cu posesiuni, fără posesiuni materiale, nici nu contează. Toți ne uităm spre noi înșine. Deci privirea pe care noi o aruncăm spre interiorul nostru oricum există. Și Apostolul Pavel, în textul legat de introducerea emisiunii noastre, a spus: simt plăcere în slăbiciuni. Bun, s-a uitat, a văzut țepușul, adică s-a uitat la sine. Da, dar de ce simte plăcere în slăbiciune? O clipă. Întrebarea spinoasă, cel puțin pentru mine, mulți ani, a fost aceasta: ce ar trebui să văd în mine? Știu ce mi se spune că ar trebui să văd, exact ceea ce ți s-a spus și ție. Toată educația pe care noi o vedem și în sistem confesional și neconfesional se axează pe aceeași idee. Trebuie să vezi ceva în tine. Orientările sunt diferite, dar tot cu privirea orientată spre interior. Bun, știm ce vedem, știm ce întâlnim. Bun, în Scriptură tu ai zis foarte clar ce trebuie să vedem. Romani 7 și 8. Bun, dar
spre ce să mă uit? Că noi știm ce vedem în mod natural în noi. Florin, fiecare dintre noi, dacă suntem sinceri cu noi înșine, vom ajunge la concluzia aceasta. Cele mai bune sforțări ale noastre, mai devreme sau mai târziu, se vor dovedi a avea niște consecințe rele. Îți spun lucrul ăsta din perspectiva unui pastor. Am încercat de multe ori, bazându-mă pe înțelepciunea mea, am încercat să studiez cărțile cele mai titrate, cu soluții pe care toți specialiștii le spun, așa trebuie să procedezi în situații de felul acesta. Și spun, în relațiile cu oamenii, ca pastor, îți dorești binele lor și încerci să aplici soluțiile pe care le știi tu cele mai bune. De multe ori, cele mai bune soluții pe care le dau specialiștii se dovedesc a fi un eșec. Unele imediat, altele pe termen lung. Pe termen lung îți dai seama că ai greșit prin ceea ce ai făcut. Ei bine, de asta spun, înțelepciunea umană, omul care se bazează pe el însuși, mai devreme sau mai târziu, dacă îl descoperă pe Dumnezeu, ajunge la concluzia, nimic bun nu locuiește în mine. Măi, indiferent câte facultăți ai făcut, indiferent cât de mare specialist ești în domeniul tău, fără Dumnezeu nu ești capabil să faci, atenție, nu binele. Binele aparent poate să-l facă oricine, dacă ne sforțăm. Binele veritabil, care să aibă consecințe bune. Despre asta vorbesc. Pentru că, uite, îți dau un exemplu. Stăteam de vorbă cu un pastor, un coleg pastor cu ceva timp în urmă și îmi spunea, a primit un telefon la un moment dat că unul dintre membrii lui se afla în spital. Și spune, în momentul acela m-am gândit ca pastor să fac o vizită la spital. Și spune, nu e frumos să te duci cu mâna goală la cineva la spital. Și zice, primul gând care mi-a trecut în minte, să iau un buchet de flori. Nu e frumos, nu e un lucru bun să te duci cu un buchet de flori la un bolnav la spital, adică și bunele maniere spun lucrul ăsta. Ce bucurie îi face unui om să-i duci un buchet de flori la spital. Era o soră bolnavă. Dar în momentul acela, înainte să iasă din casă, spune, i-a trecut un gând prin minte să se roage. Și zice, m-am așezat pe genunchi și m-a rugat, Doamne, inspiră-mă Tu cum să vorbesc, ce să fac. Și spune, în momentul acela, așa i-a rămas un gând în minte, cumpără mai degrabă alimente, ulei, făină, orez, cartofi și du-te cu lucrurile astea la spital. Adică omul s-a revoltat. Ai văzut vreodată să se ducă cineva la un bolnav cu ulei, cu zahăr? Și mai ales la spital, nu acasă. Adică, nu acasă, la spital. Adică ce să facă omul acela cu cartofii? Ce are bucătăria lui acolo în care să-și gătească? Dar ce să facă cu așa ceva? Și s-a mai rugat odată, Doamne, ia lucrurile astea. Și s-a dus. Doamne, nu înțeleg. S-a dus, a pus ulei, a pus făină, a pus cartofi și se ducea omul rușinat la spital. Băi, te duci cu punga de alimente la spital. Când l-a văzut doamna care era bolnavă, a izbucnit în lacrimi, Florin, și a zis, frate pastor, de când sunt în spital, copiii mei acasă nu aveau ce să mănânce. Terminase tot ceea ce aveam și ceea ce ați adus dumneavoastră este salvarea lor, pentru că ei nu mai aveau ce să mai mănânce. Florin, omul, din raționamentul lui, el a crezut că cel mai bun lucru era să ducă un buchet de flori. Nu era frumos să-i ducă buchet de flori? S-ar fi bucurat săraca femeie. Și se încadra în norme. Dar era binele suprem? Era un bine aparent. Nu era binele suprem. Când Dumnezeu l-a condus să ducă ceea ce Dumnezeu știa că femeia aceea are nevoie, din perspectiva lui părea ceva nepotrivit. Dar atunci a văzut că, de fapt, când ești călăuzit de Dumnezeu, doar atunci ești capabil să faci binele suprem. Noi, prin cunoștințele noastre, prin priceperea noastră, putem să facem o formă de bine care, pe termen lung, se va dovedi a fi un eșec sau să aibă consecințe rele sau să fie ceva nepotrivit. Însă atunci când ești călăuzit de Dumnezeu, abia atunci ești capabil să faci binele. Asta este diferența. Când ești slab, când te vezi slab, când te recunoști, Doamne, eu sunt nepriceput. Eu nu știu ce să fac, am nevoie de ajutorul Tău. Arată-mi Tu ce trebuie să fac. Cu cât ești mai dependent de Dumnezeu, cu atât Dumnezeu poate să te folosească să împlinească binele prin tine. Asta este slăbiciunea de care vorbește Apostolul Pavel. Când sunt slab, adică când mă văd dependent de Dumnezeu, când mă văd că eu nu pot să fac nimic bine și recunosc că am nevoie de puterea lui Dumnezeu, abia atunci sunt tare. De asta Apostolul Pavel simțea plăcere în slăbiciuni. Pentru că
atunci când el se vedea neputincios, simțea plăcerea prezenței lui Dumnezeu. Poate ceea ce spun acum are legătură și cu ceea ce trăiesc mulți dintre telespectatorii și ascultătorii noștri. Nu te simți confortabil știind că ești un om slab. Nu trăiești aceeași euforie pe care o trăiești atunci când simți că ai puterea și că ești în controlul lucrurilor. Și aici mă gândesc, cum ar trebui să ne simțim? Cum ar trebui... Slăbiciunea nu te face să te simți confortabil. Nu-ți găsești locul. Tu ai spus lucrul ăsta. Presupune dependență. Trebuie să fii... Că asta înseamnă slăbiciunea. A fi slab înseamnă că ești dependent. Că vorbim de un lucru, că e vorba de un cărcior sau un obiect, sau că vorbim în sens spiritual de o persoană, divinitatea, sau vorbim de o formă de ajutor, slăbiciunea presupune dependență de cineva sau de ceva. Dar acum nouă nu ne place. Eu am cunoscut, și tu probabil că ai cunoscut extrem de multe persoane care nu vor nu-și doresc ca slăbiciunea să fie văzută. Fie că vorbim de o infirmitate, fie că vorbim despre o problemă sufletească, nu te simți confortabil. Bun, cum aș putea eu, cum am putea noi, cei care ne urmăresc, noi toți, să ne simțim bine în pielea noastră și când citesc cuvintele lui Pavel, să nu spun, să recit gândurile acestea așa într-un mod mecanic, ci să mă simt bine cu mine, cu propria mea persoană. Aici văd eu marele chin al nostru. Vorbim despre slăbiciune, dar în realitate ne place puterea și ne dorim să o avem. Așa este. Dar vreau să spun un lucru, Florin. Lecția aceasta nu este o lecție pe care trebuie să o învățăm doar pe pământul acesta. Și același lucru va fi și în Împărăția lui Dumnezeu. În Împărăția lui Dumnezeu nu vei, adică aici ești dependent de Dumnezeu și faci lucrurile prin puterea lui Dumnezeu și în Împărăția lui Dumnezeu în sfârșit vei scăpa și vei face lucrurile prin propria ta putere. Nu va fi așa. Chiar și în Împărăția lui Dumnezeu cu atât mai mult vei recunoaște dependența ta de Dumnezeu. Oamenii cu greu înțeleg lucrul acesta. Însă, când este greu să accepți dependența de Dumnezeu? Nu ți este greu când îți merg lucrurile bine. Când Dumnezeu te poartă așa pe brațe și zici, e o plăcere să fii dependent de Dumnezeu. Tuturor le-ar plăcea să trăiască așa. Dar, Florin, dependența de Dumnezeu a însemnat pentru Iosif să treacă prin închisoare. Pentru Iosif, dependența de Dumnezeu a însemnat să fie vândut de frații lui. Pentru Daniel, dependența de Dumnezeu a însemnat să fie aruncat în groapa cu lei. Atunci nu ne mai place dependența. Însă, când ajungi să conștientizezi că Dumnezeu îți vrea binele, că Dumnezeu te iubește și El nu la întâmplare îți cere să treci pe acolo, că El are un plan cu viața ta care este spre binele tău, atunci ajungi să spui ca Pavel, când era în închisoarea din Filip, el cânta împreună cu Sila. Cânta, dădea slavă lui Dumnezeu. Dacă Dumnezeu a îngăduit să ajung aici, slavă cerului, El are un plan cu viața mea. Asta ar trebui să fie perspectiva creștinului. Este o lecție grea, pe care cu greu o înveți. Dar noi nu suntem fericiți cu perspectiva aceasta. Adică nu ne simțim bine știind că noi putem face mai mult, dar suntem nevoiți să acceptăm că suntem slabi. Da, din contră, Florin. Pentru că noi, probabil, și cei care ne urmăresc ajung la această concluzie, în multe situații din viață, în calitate de creștin, ai mijloace ale puterii prin care poți să rezolvi o sumedenie de probleme. Iar noi spunem, teologia biblică ne spune nu. Uite, asta este. Ai impresia că prin puterea ta poți să rezolvi mai multe lucruri și să faci mai multe lucruri. Dar în final, când lucrurile alea se vor dovedi a fi eșec, îți dai seama că lecția pe care o înveți de dependență cu Dumnezeu, reușești să realizezi lucruri
de mai mare valoare în felul acesta cu Dumnezeu decât lucrurile pe care le realizai prin puterea ta. Îți dau un exemplu. Ești student la medicină, să luăm exemplul acesta, dar e doar un exemplu pentru că se poate aplica în oricare alt domeniu. Ești student la medicină și spui, măi, n-am învățat lecția pentru examen. Cum pot să fac să ajung medic, să iau examenul dacă nu m-am pregătit? Și atunci apelează la o metodă care ține de el. Și ce face? Își pregătește copiuțe, le ascunde bine și în timpul examenului copiază și trece examenul. S-ar putea, aplicând metoda cealaltă, încrezându-te în puterea lui Dumnezeu, să te duci la examen și să cazi examenul. Și să trebuiască să înveți lecția și să te duci să mai dai încă o dată examenul. Pe termen scurt, cel care a trișat pare câștigat. A ieșit medic, este angajat la un spital cu renume și primește un salariu mare. Însă celălalt pare dezavantajat. Te-ai luat după Dumnezeu, ai pierdut examenul. Trebuie să înveți pentru a da încă o dată examenul. Data viitoare, când iei examenul, nu mai ești angajat la un spital mare, ci într-un spital cu renume mai mic, cu poziție mai mică. Dar vreau să spun un lucru, Florin. Pe termen lung, care dintre ei este mai câștigat? Te duce să te trateze medicul care a trecut examenul final copiind sau te duce la celălalt care a învățat cu adevărat materia? Care este medic mai bun? Observi, metoda lui Dumnezeu este metoda care pe termen lung este întotdeauna câștigătoare. Un alt exemplu din Scriptură. Trebuie să-mi spui care e câștigul. Care e câștigul? În cazul acesta, câștigul este un profesionist bun. Devin un profesionist bun pentru că ți-ai însușit materia. Celălalt nu și-a însușit materia. El nu cunoaște materia. Cât suntem dintre noi drepți? Și aici nu vorbesc dreptatea, nu la nivel de fapte, ci mă refer dreptatea la nivel de gândire. Pentru că de multe ori noi nu suntem puși în situația să arătăm cum funcționează și care sunt principiile dreptății în viața de zi cu zi. Dar la nivelul minții, dreptatea operează. Noi avem concepte cu care lucrăm zi de zi. Ăsta e unul fața. E drept sau nu-i drept? E nedrept. Ia cineva, sare peste tine la coadă. E drept sau nu e? Deci noi gândim în termenii aceștia. Iar slăbiciunea îți spune... slăbiciunea, punctul de vedere pe care tu îl reprezinți, slăbiciunea spune așa: acceptă că nu poți interveni. Acceptă lucrurile așa cum sunt și gândește că pe termen lung există un plan și că tu nu ești legat de situația respectivă, tu ești legat de Dumnezeu. Aici intervine credința. De asta noi trebuie să credem. Și credința aceasta nu e oarbă, adică nu se bazează pe ceva ce n-ai văzut, ci credința este ceva în care tu le experimentezi pe Dumnezeu la nivel mic. Și vezi că atunci când ești credincios lui Dumnezeu, pe termen lung ai mai mult de câștigat decât cel care se așteaptă prin înșelătorie la un răspuns imediat. Și lucrul acesta, experimentându-l cu Dumnezeu în lucrurile mici ale vieții, ajungi să poți să ai încredere în Dumnezeu, să-L aplici și în lucrurile din ce în ce mai mari ale vieții tale. Spuneam mai devreme că aș vrea să-ți dau un exemplu. Exemplul magistral al Bibliei este jertfa Domnului Hristos. Împărăția lui Dumnezeu. Știi cum este prezentată de însuși Domnul Iisus Hristos împărăția cerurilor, Florin? Din toate exemplele posibile pe care putea Domnul Hristos să le folosească pentru a exemplifica împărăția lui, Domnul Hristos spune așa: împărăția cerurilor este ca un grăunte de muștar. Ai văzut vreodată un grăunte de muștar? E cea mai mică sămânță posibilă. Dar spune, din grăuntele acela de muștar va crește un copac. Știi cum este reprezentată împărăția diavolului pe pământ? În Daniel. Fiare fioloase, cu gheare de urs, cu gură de leu, cu corp de pardos, cu 7 capete, cu 10 coarne. Acum compari cele două exemple. Păi un astfel de animal fioros ar cărca în picioare o sămânță de muștar, ar face-o praf imediat. Dar pe termen lung Domnul Iisus Hristos spune în felul următor: împărăția aceasta, pietricica mică din Daniel, când a lovit chipul, spune, l-a făcut praf și pulbere și a crescut și a devenit
un munte mare. De asta Domnul Hristos nu s-a bazat pe un rezultat imediat, ci El s-a bazat pe sămânța aceea mică care urmează să crească și să aducă rod. Sămânța, în exemplu Domnului Hristos spune, până când sămânța nu moare, nu poate să aducă rod. Pare un nonsens să arunci sămânța. Păi n-ai putea să te bucuri de ea acum? Să o arunci, imaginează-ți un semănător din secolul I. Ieșea pe câmp și în loc să pună grâul la copiii pe masă să mănânce, să prepare pâine, îl arunca pe câmp. Pare un nonsens. Dar spune Domnul Hristos, dacă sămânța nu moare, dacă sămânța nu este aruncată pe pământ și moare, nu poate să aducă rod. Dintr-un singur bob de grâu crește un spic și din spicul acela un bob de grâu creează alte câteva sute de bob de grâu. Observi care este legea Împărăției lui Dumnezeu, nu imediat, ci în timp. Și atunci când va crește, va fi mult mai puternică și mai rezistentă decât împărăția diavolului. Diavolul vrea acum, imediat. Nu contează cum este realizat și de aceea lucrul care nu este făcut cu atenție, cu migală, va fi distrus cu aceeași ușurătate cu care s-a și ridicat. Dar împărăția lui Dumnezeu este așezată treptat, treptat și de asta va fi veșnică, pentru că e făcută cu desăvârșire. 4 minute mai avem din emisiunea noastră și am trecut în seara aceasta prin mai multe idei. O să te rog la final de emisiune cumva să le reiei și să ne ajuți în felul acesta să rămânem cu ceea ce tu consideri că este esențial. Viața de creștin este o viață a frumuseții descoperirii dependenței de Dumnezeu. Pare un nou sens. În limbajul Bibliei pare o nebunie lucrul acesta. Însă este cel mai mare lucru pe care un om poate să-l realizeze. Este mai mare decât orice realizare pe care poți să o faci în viața ta. Atunci când descoperi că tu ești neputincios și că depinzi de Dumnezeu în totul, atunci deschizi în viața ta un potențial infinit pe care tu niciodată nu l-ai avea, pentru că este infinitatea puterii lui Dumnezeu care se manifestă în tine. Atunci ești cu adevărat biruitor, atunci ești cu adevărat un om care realizezi, ai un potențial de a realiza un lucru bun. Dacă te bazezi pe puterea ta, dacă vrei să ții lucrurile în control și tu să le controlezi, vei realiza lucruri bune, frumoase, dar un bine aparent, un bine care nu o să dureze. De asta aș vrea să recomand tuturor ascultătorilor noștri să urmeze exemplul Domnului Hristos. El, din înălțimea cerurilor, a coborât pe pământ și a pus valoare pe sacrificiu, pe dragoste, pe trăirea nu pentru sine, ci pentru celălalt. Par niște valori neprețuite în lumea noastră. Pentru că lumea noastră prețuiește tocmai lucrurile opozite, da? Opuse. Însă, haideți să punem scara valorilor așa cum a lăsat-o Dumnezeu. Să găsim plăcere în bunătate, să găsim plăcere în corectitudine, să găsim plăcere în altruism, să trăim pentru ceilalți și nu pentru noi înșine. Și abia atunci vom fi cu adevărat fericiți și abia atunci vom putea să realizăm cu adevărat un lucru bun. Până când nu descoperi că tu ești neputincios, nu vei putea niciodată să realizezi ceva cu adevărat bun și care să dureze. Doar prin puterea lui Dumnezeu putem face binele, pentru că Biblia spune unul singur este bun și acela este Dumnezeu. Fără Dumnezeu noi nu suntem buni. Avem o fațadă de bine, dar doar prin Dumnezeu putem să fim buni și să facem binele. Foarte mulți telespectatori te salută pe pagina noastră de Facebook, Speranța TV. Mulțumesc foarte mult și îi salut și eu cu ocazia aceasta și mă bucur că am avut această oportunitate de a fi prezent aici în platoul Speranței TV. Eu îți mulțumesc mult pentru cele, hai să le număr în minte, cred că sunt 26 de emisiuni pe care le-am făcut în cele 3 zile. Îți mulțumesc mult pentru că ai acceptat invitația de a veni în țară, de a fi prezent aici și de a ne îmbogăți cu mesajul și cu ideile acestea. A fost o bucurie să fiu aici, însă m-aș bucura foarte mult să aflu că discuțiile acestea pe care le-am avut au adus rod prin puterea lui Dumnezeu în viața noastră și a celor care au ascultat emisiunile acestea. Îți mulțumesc mult încă o dată și de-abia aștept să ne
revedem în viitor tot aici. Mulțumesc. Doamnelor și domnilor, vă mulțumim pentru că ne-ați fost alături în toate aceste 3 ocazii. Vă mulțumim pentru mesajele pe care ni le-ați transmis, pentru salutări, pentru gândurile biblice. Vă dorim multe binecuvântări din partea lui Dumnezeu și Iisus Hristos să fie prezent în casele noastre ale tuturor. Multă sănătate!